u7buy.com, locul de unde îți poți cumpăra coinși la un super preț folosind codul de reducere CATA. Linkul îl găsești în descriere. Salutare oameni fani și ansi la un nou episod de FC24 pe Copening, un nou icon player pick Mocha de la băieții de la EA Sports, din care sper să pice ceva interesant, un left back, un CM sau un right winger ar fi bestial total legendar. Dar dacă vă seria, nu uitați să plicați pe butonul like, e foarte important să vă abonați, legendar de important dacă n-ați făcut deja, să dați un follow pe Instagram și cel mai important lucru de pe planetă, să folosiți codul de reducere CATAXPCG pe PC, iar reducere în momentul ăsta pentru că vin pașile. Joc prefinit pe G2A și, bineînțeles, dacă aveți nevoie de FC24 coins, pe u7buy.com folosim codul de reducere CATA. CATA pe Fortnite și 1 milioane de dolari și bicep și menș, doar dacă folosiți codul de reducere CATA 10 pe NutriLine.ro. Let's go time, domnilor, să vedem ce va fi. Poate vine Hoclandinho, cine știe. Bună la creație, dar bineînțeles. Cele 3 naționalități ce pică la acest player pick. Team of the Week o să pice și la Icon. Player pick, sigur că da, domnilor, full Brazilia. Schimba pe Marina aici, fiți antenă. Din este nebunesc de 83, colonelul, iauzi. Mă bun, o fi vreun sens să bag ceva de pe aici sau direct luăm Bacunia matată. Bun e player pick-ul, bun e. Mai facem, noroc că na, am la ce să bag tot felul de Team of the Week. Deci nu este problem și bineînțeles să nu uităm. R9 din preview pack sau toți Van Dijk. Hai mă nene, mă bine, mă nene, mă este Parlevu Fronse, goalkeeper și eu nu știu cine. Domnișoara Perro Magnon. Sigur că da-i ala pe ăsta ce frezone sare să nebunesc. Polișniță-l. La oare chiar joc așa cu părul ăla? Am să-i mai am ceva pache barosan direct să începem stilul topor. Me. O să fie ceva de pedala pe aici. Începem în curul gol pe dealuri. Portugalia right winger și este nepotul lui domnul Frigo. De fi oare ăsta un semn că vine nenea Frigo, cum ar fi? Are oare ceva variantă bestială domnul Frigo? Mie nu-mi vine în minte numai Thunderstruck, cred. Electrum player pack. Opa. Team of the week cumva sau este țăpălaina ciorbă în varză? Bineînțeles, țăpălaina ciorbă în varză. Libertadores. Gol pe dealuri din nou. Bangili, Bangili, Bangili. Să vezi că Sangare de fapt costa 2 milioane de coins. Este cel mai bun silver din joc. Fiți antenă. Prime goal players. Iaves. CDM. Iaves. Domnul Anghisa, parcă că am poveric. Sigur că da, Zambo, Anghisa, prietenii săi. Plecăm și toți băieții. Gol pe dealuri Jensen. Am prins-o la început de joc cu domnișoara Jensen, mi-am amintesc și acum. Și am jucat-o. Dintre primele carduri care mi-au dat țeapă. Pangili, Jumbo Premium Gold Pack. Tradable, n-ar fi rău să-mi dea ceva tradable de 20 de milioane. Right back, habar n-am cine ar putea să fie, dar este lemnărie totală, clar și categoric. Domnul Veltman. O ancoră corectă. Domnul Massimiliano Allegri, parcă îl cheamă. Sau ceva în genul. Vasile Allegri. Small goal players. Mai primim vreodată Team of the Season din astea. Opa, Brazilia CF. Băiatul cu dinții de lut. Ba nu mă, Cristinia Romarini, ok. Ia încă e veric cu Firmino. Nu bine că am spații să pot să-i bag pe ăștia aici. Am mai făcut player pick-uri offline. Am prins un Team of the Season sau doi. Cred că doi Team of the Season din player pick-uri din astea 80 plus. Nu cine știe ce Team of the Season, dar măcar am prins acolo să fie fodder. Nici mai știu sincer cine a picat. Unul parcă a fost Estupinean. A mai fost ceva jucător din ăsta din Premier League, da, fodder clar. Dar nu mai știu cine exact. Urgol pe dealuri, Spain is Spain every day. N-are nicio șansă să fie paralizationul. Sigur că da, Yuri Berchica. Bangili. Hai cum metri mișcă te mai rapid, că am și o treabă. Dăm oare și hai să le scăpăm și asta. Deși cică de aici poate să pice Palmer, parcă. Palmer are card silver la bază, cred. Nu 100% sigur, dar cum ar fi? Mai și 3 double, ești nebun. Ați văzut direct Palmeu. Ar fi fost nebun, e rău de toart.
Dacă mai costă ceva Silvereni, dar nici nu mai verific. Mi-e lene rău de tort. Hai să vedem ce avem pe aici pe la final. Avem vechi șinciuri. Termină psihic pachetile astea. Italia, right winger, Berardi sau... Da, sau Berardi bunui. Schick. Deci nu trebuie să dau cu XL cum mai în spații, da, e. Ghinionul tău, nenea, schick. E luată mare kick. Asta e una dintre glume, toată lumea ride, opriți-vă din risc, domnilor. Pain is pain every day, right back. Dacă nu cumva este Vasche sau domnul Cașcaval. Este nenea de, de marfă. Bang, le-am stat cu ceva jucători de la Chelsea. Silvăreanu, trebuie să-l verific. Premium Gold Players Pack, 80 plus garantat și este nenea Riker, Morata? Nu-i Morata. Cine joacă la Bayer Leverkusen? A.K.A. Never Losen. Iau. Borja Iglesias. Nu știu cum a reușit să joace în halul ăla. Adică totuși, câștigi campionatul, dar să nu pierzi niciun meci, mă nenea. Ce-i asta, mă nenea? Să vine domnul Xabi Alonso la Real Madrid să nu mai pierde meciuri vreodată. Mă bagă direct acolo, titular frumos. CIM central. Numărul 10, coordonez meciul. Dau 4.000 de pase de gol pe sezon. Lejer. Domnul Moșu Basic acolo. Ugarte și toți băieții salpa. Hai cu metrașurile, că trebuie să am și un pachet din ăla Barosan. Dăm înainte de Icon Player Pick. 78x2. Parlevu italiano. Nu știu cum se zice pe italiană. Habla spaniol. Nu știu, domnilor. Din toate limbele de pe planet. Habla spaniol pe legheleu. Banghili. X2. Ok, nemția ne interesează. Domnul Lamela. Hai să vedem, am descoperit un pachet mai barosan. Aici și lea. Sau tot X5-uri. Ok, X2-uri de data asta. 81x2, mai scap și de câteva din astea. Este domnul Sangare, oare era? Nu, ba da, Sangare. Claus Iohannis. Salpa. Hai cu metru un pic mai cu talent. Dă-i să meargă în... Am vrut să dau un BVX5. Aia. Am crezut că le-au prin surprindere. Partei, everyday. 84 sau 85. Not good, not bad. E că nu l-am dublu rasiune. Era nasole de primăvară. Hai cu metre. 130 de parchete. 81x2 din nou. Asta cred că de la, la daily login-uri. CM este Viera, nu pot să cred. Domnul Rabiot. Care deja banul ăsta. Deci stai că e 84 rating. Nu a fost chiar degeaba. Hai, gicule. 81 to rare goal players back. Era un team of the season. Center back. Nu-i Chelsea, este domnul Bremer. Sau Danilo Prepelea. Este Bremer, ok. Și domnișoara Sanchez. Într-un copac. 81 to rare goal players din nou. Măcar să ajung la un pachet cu 3 jucători. De fapt, s-a dat schemați la început. Zamboaghisa din nou. Aici se dă direct stilul topor style. Bang, bang, salpa. Hai cu metrașul. Mișcă, domnule, joc ratat. 80x2. Ăsta e team of the season data viitoare. Nemția. Ne-ar putea să fie oare este Ter Stegen? Nu. Domnul Marco Reus și domnișoara Misa. Borussia și Real Madrid acolo pe dreapta. Hai mă, nene, mă. Un 85x ceva. 75x5. Puro gol sau salutare pe mamă, dar câtă Spania mai dai cu metri? Ne-am săturat deja de Spania. E nimic interesant, Maci și toți băieții. Vanghilii. S-a executat. Hai nenea, dai să meargă. Deci cred că trebuie să dau la alea 3 double din față dacă tort. 82x2. Ce avem aici și la Țigancov. Bun. Era Girona. Echipă aproape superioară. Orice echipă.
Eu nu știu, cred că e pe Warmari, pe locul 2. După echipa adevărat superioară, bineînțeles, Real Madrid, sigur că... O, ai că în direct ești nebun, ia cine-i? Nu știu ce echipa asta, GFK. Domnul Sorescu, ia uzi mă nene, mă. Dar parcă a fost la Dinamo, cred. Ia să vedem ce echipa asta, GFK. Ok, în Super League, Gaziantep. N-a șut. Mai învățăm ceva. O, double, pai că nici nu e bun la cap, PTL de la U Cluj să nebunesc. 6-0, 1992, ia vezi mă că s-a născut în același an ca mie, nici nu e bun. Are pace și cam atât. Ba nu, și are și agility, let's go time. Sigur că da. Playstyle-uri nimic. Wangili, salutare domnilor. Hai cu metrașul. Încarcă-te încărcat, ai să te încarci. Dar nu dăm un pachet barosan. Neapărat vreau unul cât de cât. Lemne de foc. Goalkeeper. Mandanda, sau cum cheam pe ăsta. Onana. Asta este veric. Fix să salpa. Cariera ta în fotbal. Bine, nu chiar. Nu joc groznic. Având în vedere că joacă totuși la Manchester United cu defensiva aia. Ana. Bine, ce e un fel de bufon. Avem vechi și inciu, iar cu Spania, deci m-au rupt pe Spania, aici nebun. Dani detergent. Fan și stis corect ceva, nimic. Vezi John Lepa, o vin și Nea Firmino. Până la urmă să-și arate dantura de lut. 78x2, de aici vine team of the season. Când fraudat. Să fie oare Handler cumva? Nu, este domnul Sanchez. Alexis Lemne. Hai să vedem la ce am ajuns aici și ele. Măcar ceva cu 4-5 jucători. Opa. 84 plus rare goal player spec. De aici vine marele și puternicul Haaland. Aproape Haaland. Belgic. Striker și este domnul Lemne de foc Luka Kacik. Mare jucător. Putea să fie. Dar data viitoare. Data viitoare va fi. Va fi mai bine. Hai mă nene-o. 84x2, de aici vine ceva barosan. Bine, dar cum să nu vine Calhanoglu. 85. Îmi place manelele la Calhanoglu. Sigur că da, 85. Bun. Nu-i dăm nici cu Excel, let's go. Ia să vedem dacă mai prezint ceva. Dacă nu, cam asta este. Deci un like, un player, pic de mare angajament. Predictul meu este că vine domnul Frigo. America, n-ar fi rău America. Hai că îmi player pic. Să joc un pic pe domnișoara mea hamburger. Okay, full quixel aici. În tot mea hamburger ar fi bestial total, legendar. Avem un pachet Barosan de tort. Am tot 84x2, hai mai dăm unul din ăsta. Okay, tot lemnărie. Nemția, CM, Toni Grosu. Altceva mă nene, mă, echipa superioară. N-avem double walk-out, dar e ok. Nu știu dacă l-am băgat la SBC pe nea Toni Grosu. Dacă nu-l servim acum pe nenea Toni Grosanus. Hai gigele să vedem. Luis Alberto, clar n-ai nicio șansă pe tenaș. Ești salutare. Aș fi vrut să împici ceva Team of the Season așa înainte. Hai că un player pic să aducă noroc intergalactic, interspațial total. 84x2. După aia mai dau un singur pachet și trecem la Hai că un player pic și este center back și este Chelsea. Și este 84 nenea Thiago Silva do Brazil. Clasica schemă avionească și domnul Michel Merino, care avea Team of the Season live. Cred că îl și am red pick, dacă bine amintesc. Nu mai știu pe care dintre conturi, dar știu că l-am prins o tură. 84x3. Hai mă nene, mă. Team of the Season, let's go! Brazilia! Goalkeeper, bă, Alisson, not bad! Rating uriaș, ok, n-avem double walkout, dar s-ar putea să fie o variantă de băgat în poartă. Nu știu dacă mai bun decât nenea Sheikh. Oare ce ham aici? Cred că ce ham, da. Ar intra și Lejereanu titular, sincer să fiu. Mă, nu știu exact cum e cu portarii ăștia. Pana aia. Stats-urile arată nebun, erau de tort, da. In-game, cam lemne de obicei. Calhanoglu din nou. Ia să vedem. Bă, discum nu-i scump.
are a fi undeva la un 60.000, 65.000, ceva pe acolo. Întrebarea este, oare o fi mai bun decât domnul 6-4, ok? Petrică Cehu Intergalacticu? E aproape maxat dacă stai să uiți așa, dar din nou, staturile astea nu prea contează în jocul ăsta. Și are și vrăjelile astea, fulia, vezi, mă? Odată că nu le-o dat și la ăștia ceva din astea plus. La goalkeeping. Raj nu știu ce. Cross claimer. Footwork. Și far throw. Ok, poate eu să-i dau o șansă și la Nene Alisson, dar mă mai gândesc. Poate îl bag la calificări sau la ceva să văd dacă mișcă ceva pe teren. Dacă nu, rămâne domnul Petrică Cehu, într-adevăr. Card ultimul update, oricum arată un live fain decât ăsta. Vedem. Să trecem like în player pic, domnilor. Poate. Vine ceva creațiune. Să vedem oare iconul Mocha de pe contul principal va fi mai norocos decât de pe contul RTG. Pe contul RTG a fost show total, dacă n-ați văzut episodul merge și vezi. Din nou ce a picat acolo. Și hai să ne băgăm la creațiune. Să sperăm că vine R9 pe contul principal. Numai bine să lăsăm contul ăsta și la anul să fie principal. Dacă nu, salutare pa domnilor că este Bocang pe altă parte. Hai mă nene, mă lăsați și voi în comentarii cu ce ați prindit icon player picul ăsta. Să nu fie Winter Wildcard. N-avem niciun Winter Wildcard, sănătate domnilor. Ia să vedem, începem cu un toti să fie forță intergalactică, interspațială totală. Asta este întrebarea. Avem ăsta de dat peste cap. Avem, cred, pe Centurion. Și data trecută pe contul RTG am zis că ar fi din ăla Ultimate Dynasty, dar nu era. Deci Centurion cu dat peste cap. Sincer să fiu, nu mă Van Basten îmi vine minte, dar nu știu de ce. Opa. Să dăm cu mucin fasolică. Attribute details. Deci avem 81 stamina, avem 84 strength, 75 jumping, deci din start ne uităm și nu mai avem chef să-l deschidem pack-ul. Nu avem agility și balance, avem reacții 90. Este mega mort în Adidas. Să fie oare, dar nu stai că nu e, cum îl chema pe la mexicanul, l-am uitat cum îl chema. Este Trezeghe, să nebunesc. Centurion Trezeghe. Hai că e mare jucător ăsta. Bine, nu a fost un jucător rău. Știu că juca pe la Juventus la un moment dat și dădea ceva goale și goluri, dar în FIFA este Bocang total. Nici măcar fodder, că n-are cine știe ce rating. Amă, nene, mă. Ok, avem bateria și avem din nou Centurion. 99% este veri cu Gattuso, pe care l-am prins data trecută, nu mai știu, pe contul RTG sau unde l-am prins și nu-mi dădeam seama, băi, Gattuso, nu-i Gattuso, o venit ăsta, nu-o venit ăsta, care e cardul, 90 stamina, 51 jumping, 90 intercepții, Gattuso avea defensivă mult mai mare de atât. Ok, arată Bocang pe dribbling, decent pe passing, Bocang pe shoot, Bocang pe pace, și este Nenea Zanetti. Ok, ăsta e un card utilizabil, dacă ar primi o evoluție sau ceva. Nu-i groznic, într-adevăr, era o variantă mai bună, cred. Avea oare Zanetti tot, nu mai știu. Dar cu siguranță n-am cum să-l bag titular. Din păcate. Dar dacă prind și o evoluție, n-ar fi rău. O să le iau cel mai probabil pe Zanetti, dacă nu, cumva avem aici un icon toti R9. Hai mă, nene, mă. Măcar să nu fie Centurion dacă tort. Avem tot Centurion și avem ăla de Jockey. Cine era cu Jockey? Pănesc că e un CMCDM pe acolo în direcția aia. Dar cu siguranță nu-i bun. Pe Centurion avem 94 stamina. Defensivă decentă, nu extraordinară. Dribbling-ul decent și ăsta. Ăsta da, că în player pick ești nebun. Nu deja a fost Mocha. Opa, pace-ul e bun. 91-89. Cine ar putea să fie oare? Cu Jockey. Să fie oare un, nu știu, un right back din ăsta gen Capita? Nu mai țin minte ce carduri erau la Centurion. Pare șveric. Bă, nu-i rău. La adevăr, pe contul RTG l-am titular. Contul principal nu prea are cum să intre pe left back. L-am pe Vericul ăla Mats în parcă și bestie total, adică nici n-are rău să-l comparăm cu Vericul Ashley Cole. Dar ar fi o variantă, din nou cu gândul și speranța că poate primește evoluția, are cumva și left back Vericul ăsta. Și ăsta are și left back. Oare care dintre ăștia doi o fi mai scump? Hai cu high,
Are și 4 weak foot, deci ar putea să joace lejer și pe partea stângă. Asta în schimb are 2 weak foot, dar asta e bun in-game. Cel puțin pe contul, v-am zis, RTG încă îl joc. Nu-i rău deloc. Categoric nu o să-l bag peste Madsen, dar dacă ar primi asta o evoluție Barossana rău de tort, n-ar fi rău. 94 star. Hai să mă uit să văd dacă mai costă ceva. Ok, total neașteptat. Nenea Ashley Cole încă își păstrează prețul cât de cât. 325.000, ceea ce înseamnă că este oarecum victorie din player pick-ul ăsta. Nenea Zanetti doar vreo 80.000, deci nu prea are sens, așa că mergem cu varianta Ashley Cole. Și poate primești și o evoluție extraordinar de șmecheră. Și fiind 325.000, parcă mă tentează acum să-l bagă în echipă, ești nimbun. Romina adevărat, am văzut că e preț corect. Mamă, gata. Da, mă. Chiar mai mult de 325.000. 330.000. Cu 5K mai mult. Sigur că da. Nici nu știu, oare are sens să-l bag peste Madsen? Că sincer să fiu, Madsen mi se pare destul de bestie. Are și pei sub blăniță. Mă, adevărul e că jucându-l pe RTG pe nenea ăsta, aș putea să zic că e rău. Doar că Madsen, uitați-vă și voi ce pei are. 98 cu 95, ești nebun. Și pe lângă asta are și 99 stamina și are și ratonul la el. Care și ăsta pe care l-are și Vericu. Nici nu știu. Ăsta parcă e gratis aproape. Deci uitați-vă și voi, ăsta e sub 100.000, ăla e 325.000. Acum mă gândesc că poate el o fi ultra mega OP in-game în față de Madsen. Dar tot parcă nu m-ar tenta să mă bag la creații. Deci ar arăta frumos linia de fund să fie full icon. Bag să nu-l bag. Cum ar arăta? Dar chiar două evoluții n-ar fi rău. La domnul Ashley Cole. Dacă pica golațul era și mai bine să nebunesc. Ar arăta rău ce-i drept. Dau o mare șansă și la vericul ăsta. Ai că pot îi dau o șansă și la asta. Dar momentan îl las pe nea Madsen că n-a știut cum e. Sunt eromeni adevărat, vrem 99 pace, dai să meargă totiche. Și cam asta a fost. Din păcate nu pot să zic că a fost un noroc legendar, dar cu siguranță un card de 325.000 dintr-un player pick gratis. Sănătate domnii la ei și porți, ne auzim data viitoare. Cam asta a fost. Mersi fain divizionare. Nu uitați să apăsiți și pe butonul de like dacă v-a plăcut. Și ne auzim data viitoare. Salutare, salutare!